Oh, ce grăsăraș pe aici. Mama, mai pot. Oh, bună! Ce face? Da. Vrei să vezi lumea mea de Minecraft? E prima zi și e cam greu de făcut. Hai, vrei să vii cu mine? Oh, da. Poftim. Hai să te luăm. Sper că se vede bine. Și, da. Aș vrea și eu să mă prietenesc cu cineva, dar... Cu cine? Mă las să-mi fac și o căsuță. Oh, aici, deja, e început. Ok, nu știu de ce. Tot să se răpă? Da. Să terminăm casa asta aici, că trebuie. Oricum avem și acoperiș. Avem acoperiș. Știu, am ales un loc unde pot măcar am o căsuță. Ei, hai să începem. Mamă, ce mă doare spatele. Oh, bună asta, chiar e bună. Oh, cățelul ăsta. O să mă prietenesc cu el. O pe tine o să te cheme Tomiță. Tomiță, unde pleci? Da, nu mai contează. Să începem cu asta. Foarte mare. Foarte, foarte mare. Ok, n-am ce să mai zic. Oh, nu, vai de capul meu, mă împiedic pe aici. Da. Unde să mai mă duc eu? O să găsesc niște... Găză pe mine. Găză pe mine. Așa, asta de găză. Scuzați. Unde pot eu să găsesc? Unde pot eu să găsesc bețe? De ce pe acolo este? Hai. Ce chestie e acolo? Hai să văd. Păi, mi s-a făcut și o sete. Da. De unde e apă în mijlocul lumii? Da, ia uitați, sunt aici. Uitați-vă ce țepi. Wow. Wow. Am ales un loc unde chiar e protejat bine. Wow. Asta e... Curge, e spartă pompa asta. Trebuie să iau pe aici, să nu mă aud. Oh, Tomi, ți-ai venit și tu acum, bravo. Să mă... Să iau și puțină. Apa ce rece e și bună. Însă, să continuăm locul ăsta. E plin de surprize. Da, și în celelalte episoade o să apară și un prieten de-al meu. De fapt e fratele meu, dar... Da. El o să mă ajute să terminăm tot. Da. Și da. Uite, chiar am găsit niște bețe, dar și de astea mi-am luat de acolo. Așa. Opa. Mamă, ce naibii să aude așa. Sunt lângă un orășel micuț într-un sat. Aproape lângă un sat. Și nu știu ce tot se aude aici, nu știu. E o casă, nu știu ce se întâmplă. Trebuie să iau bețe. Îmi iau pe asta. Da, aici înainte am avut o altă casă. A fost acolo, am avut și chiuveta aia. Sticla era chiuveta, da? Nu judecați omul. Am făcut din ce am putut, da? Acolo se întâmplă ceva, nu se vede pe cameră. Da, bă, mă, cât de tare pot să înțepe. Asta e 2 metri și ceva. Aici îmi place locul ăsta, că era mare și frumos. Da. Și aveam lemne, nu știu de unde le găsea fratele meu. Păi cu el am și făcut casa și cu verișoara mea. Ea nu cred că o să apară, pentru că nu știu de ce, dar nu cred că poate să apară ea. Știți, suntem cu școala.
Cred că o să postez aproape în fiecare zi, nu promit. Cred că o dată la 2 zile voi face un videoclip. Dar aș vrea să-mi lăsați și mie acolo un like și un subscribe. Vă rog, măcar atât să mă susțineți. O să fac și lucruri mai intense, mai tari. Cum ar fi un leagăn pe aici, nu știu. Sper să nu se rupă cu mine. Așa, am ajuns înapoi la casa noastră, ce are toate zilele. Să vedem cât de lungă e. O să o punem printre astea cele mai mari. Wow! Le lăsăm așa, n-avem ce să facem, că sunt prea mari. Dar nici eu n-am pus-o bine. Nu acasă bățul, nu cădea, băi, nu căs. Așa. Să mă duc să iau bățul. Până acum îmi place cum arată. Suportul ăsta bine, că chiar e bine că l-am pus aici. Bă, dar se rupe cu ăsta, nu-mi place, se rupe lămbățul. Și da, să vă spun ceva, m-am lăsat de dereglații, că cine se uită la dereglații? Da, așa e mai bine. De ce este așa? E greu, v-am zis. Oh! Da, nu înțeleg, dar mi-e frică, de-aia îmi fac și casa. Oamenii ăștia sunt foarte răi. Hop. Câte gropi. Trebuie să îndreptăm aici, să punem ceva. Mă, da. E un animal mai... E un ponei mai acolo și a făcut el chestiile astea, deci... Nu se poate, îmi pare rău dacă se vede chestiile astea, chiar îmi pare rău de o ia de acolo. Luăm scândura, să o punem acolo, că trebuie. Ok, nu mai e partea aia. Uite, niște furnici. Aoleu. Da, știu că îmi pare Minecraft. Încet tot ce pot. Bă, dar nu se poate asta. De ce așa? Oh, vai, de ce? Mi se întâmplă mie asta. Asta oricum nu e bun. Papa. Slăbiți! Am lovit câinele. Opa. Scuze, băicuțule. Scuză-mă, chiar nu am vrut, serios. Stai, mă, și tu. E greu să muncești singur. Da, o să vină și fratele meu acasă, dar până atunci mai... Și stai puțin. Tu, acum, ne dă like și subscribe. Oricum, la 110 abonați, eu o să încerc să caut un YouTuber de ăsta mai nobili de ăștia, care au câțiva YouTuberi, 60-70. Și mă gândesc că știu și eu câțiva. Cred că o să-l iau pe Răzvănel. Da, hai, care mă poză cu un us care ține YouTube în mână. Hai că vă dați seama. Deci dacă nu-l găsesc în 5 zile, nu știu, îți dau 20 de lei la cineva sărac. Da. Da. Și să începem din nou. Gata, am revenit. Ce-mi scârbă de chestiile astea. Ok, să continuăm. Să facem bețe, că... Opa, încet. Da, acum știu că mai pare... Oh, mamă, ce mă sperie asta. Mai pare unul... Un Minecraft adevărat, dar... Da. Și cred că mâine sau apoi mâine o să fac și al doilea episod. Aoleu, ce cum arată asta. O să le calc, până la urmă, poate rămân așa. Încerc tot ce pot, nu promit. Ok, stau aici de aproape 10 minute. Da, 10 minute, aproape 10 minute, da, nu știu de ce. Și n-am făcut și ceva tare. Stați liniștiți, o să pun și ciuvetă.
Hai bă, cine n-are nevoie de o chiuvetă în casă, serios? O loc cât periculos e locul ăsta. Voi, astea, hop. Așa. Câte... Oh, vai, cățelul meu! Și-a găsit o pisică de care să ia. Și eu trebuie să mă iau de... o ți bună. O să să iau două, ca să pot să termin și eu mai repede, măcar până mâine. Și nu cred că o să filmez tot, pentru că e cam greu. O să filmez și poate să fac o poză și o să termin pe YouTube să vedeți că chiar o termin pe toată. Și da, vă mulțumesc la toți oamenii care s-au abonat la mine, mai ales la familia mea, că e verișoara mea și verișoara pe care chiar s-au abonat. Vă mulțumesc. Aoleu. Și cred că acum ardeți de mine pentru că nu e ceva tare, știu. Nu o să am multe vizualizări, dar fac ceva ce pot și o să fac. Măcar. Și da, vă promit că în episodul 10 voi încerca să fac și eu să fac un leagăn. Promit? Nu promit, voi încerca. Hop, încet. Bă, se vede frumos. Nu e mare lucru ce vedeți voi aici, adică știu, sunt mulți copaci zărmați, așa, dar eu încerc tot ce pot, da? Încerc în locuri unde pot să fac asta. Nu să mă duc într-o pădure chiar adevărată. Asta e doar închiriată. Nu, chiar nu, de fapt e cumpărată, nu e închiriată. E cumpărată în locul ăsta și dacă nu ai folosit și nimeni decât să ia, să taie lemne, am să folosesc eu acum. Mamă, ce culoși. Și scuze că se vede așa, dar țin greutăți, că sunt cam grele și te face să lași telefonul jos. Înțelegeți voi? Mamă, deja este la minutul 12 jumate. Hop. Mi-a lăsat o scândură. Uite scândură. Am ca cum băț, n-am arătat. Nu e scândura. Băi, unde e scândura? Nu e. Am ce mă speria pe acolo, s-a văzut. Serios, zice și mie. Da, aici o să fie chiuveta. Adică să cadă în partea asta. Nu, o să punem în partea altă, dar să fie aici agățată. Să cadă în partea asta altă. Ok, vine o mașină. Așa. Mă sperie. Chiar mă sperie. Asta. Așa că cred că o să revin puțin, mai pun câteva bețe și da. O să dau și o să dau și o să